de fântâna artezian, nu cred că a scăpat motorul. Neața la toți băieții, suntem aici cu brigada. Mă băieți, ăsta e un clip așa mai pe viteză, făcut mai pe genunchi de către neprofesioniști, în ale filmatului, bineînțeles. Ieri ne-am trezit cu un băiat care a venit la noi cu un Seria 738 și s-a întâmplat ceva cam nasol. A intrat într-o mega, n-aș putea să o numesc în băltoacă. Hai să zicem că a inundat BMW-ul. Trebuie să vedem acum care e treaba, dacă mai e ceva de salvat sau... Să menționăm că a intrat în apă și a încercat să accelereze mașina în apă un pic. Mașina nu s-a mai accelerat, s-a oprit și cam mai a fost. Într-adevăr, n-a încercat să mai dea la automat, un lucru bun. Dar vom vedea dacă nu cumva sunt bielele îndoite. În general se îndoaie bielele la situația asta. Face corp hidraulic cu apa, nu poate să o comprime și automat se îndoaie bielele. Dar fiind un motor în 6, poate sunt șanse, poate nu. Nu știu, eu sunt bine, dar la ce știu că a intrat în viteză sunt șanse mari să fie praf și să caute un 4x4. Zicem și noi. Vedem care e treaba, ne întoarcem, între timp vine și Rare și se apucă să filmeze cu sculele profesionale, nu cu astea de pantaloni scurți. Băi băieți, și încă o treabă. Dacă bușiți acum și distrugeți butonul ăla de like de acolo, știți voi de unde, sunt șanse, Vălică? Micuțe, dar sunt. Da, chiar sunt curios câte șanse. Uite, aș fi în stare să facem, după ce demontez un pic așa din experiența mea asta, nu pot să... E bonusul meu să zic așa. Să spun înainte de a da la automat dacă motorul are biele strâmbe sau nu. Dar va trebui să dau jos, cred că, un pic din tubulatura din admisie, gen galeria la BMW. Și cred că poate aș zice ceva, poate nu, poate aș zice, domnule, merge sau nu aș zice. Care are curaj să facă pariu cu mine? Vălică ar vrea mai degrabă să salveze motorul și Dani ar vrea mai degrabă să vadă un 4x4. Nu. Da, ar merge și un 4x4, dar... Dacă pune 4x4, poate vrea și evacuare. Îți dai. Da, mă, până una alta, hai să vedem dacă mai e ceva de motorul ăsta până la urmă. Da, corect. Hai, Rareș, vino mai repede să ne scoți din treaba asta de amator pe care o facem noi aici. A ridicat capote de E38, nu prea a ridicat. Păi trebuie să te obișnuiești tu, Aline, poate cine știe. N-ar fi rău. Stă. Ba da, să punem, mă prinde aici. Hai, bine că țin eu atunci. Moartă. Ia vezi, Rareș, că n-are Aline încredere în... N-am utilizare? Nu știu, sau un BMW, nu știu, în ce n-ai încredere, mă? Am. 2 fără 20, ia vedem că durează. Bă, lasă asta un pic aici. Hai să vedem repede ce face Daniel aici. Dar unde e șublerul, că nu-l văd. Păi de ori lucrăm la precizie aici, ori nu. Nu lucrăm cu asta? Cu dreptarul. Are. Credeam că n-are. Niște tipsuri aferente? Corect, corespunzătoare. Negre. Nu e rău. Și înainte avea... Unde s-a văzut? Uite-le aici. Astea sunt? Mamă, dar urât se fac astea vechi. Păi ce nu, poate cox. Da, deci tu ești aproape gata, nu? Hai să vedem dacă e gata altceva. Motorul. Bă, stai bă, că nu-i dres. Așa? Da. Așa fi comor. Înceapă, nu? A luat apă motorul. Puțin. Haideți pe acolo.
Trage furtună de aer aici și ia de pe lungitorul de la crichetă la scurt. Și pistolul de suflat. Oprește flex un pic! Spune-ți oprește un pic flex. Vreau să-mi curge apa. De-aia mă să oprească flexul. Curgea apa când am scos ăla la când. Dar făcea flexul zgomot. Uite, bagă camera acolo, vezi că intră din apă. Îți fă furtunul la admisie. Și dacă are apă în turbină, mai e ceva de el? Nu știu. Dacă a apucat să intre doar în debimetru și în turbină și n-a ridicat până sus motorul, vedem aici cât apă a intrat în admisie. Ai desfăcut de tot? A intrat apă. Intră? E, poți să bagi lanternă? Nu se vede. Nu, de-abia văd de cotilă. Nu, e o picătură acolo, dar... Putem vedea în galerie. Hai să dăm... Cred că o dăm jos mai degrabă galeria, că asta pornește și fără galerie. Ce zici, Vorica? Eu? Ai un pronostic? Până... După ce dau jos galeria, da. Pot să spun dacă are pilele strânge. Dar nu mă așteptam să fie... Chiar dacă nu știu fix. Lasă-o pe acolo și desfă în continuare. Desfă de tot, de elimină, de la o parte. Ca idee, bateria avem să dăm automat dacă va mai fi cazul. Te ocupi de baterie, pui în spatele, vezi dacă e cum e acolo. Da, acolo, cât își permite buzunarul, nu-i să, dacă Eu pierde, fac pariu nici să... că eu știu tatăl nostru dacă e. Eu fac pariu după ce dau jos galeria, dacă vrea cineva cu mine. În gerașul meu, Dar nu pot să mare ca să nu plângă nimeni că a pierdut bani, știi? nu putem, că trebuie să tai erare și tot video după aia. Auzi? A ajuns apa aici, dacă a ajuns apa aici, nici mai pun pariu că e terminat motorul dacă e apa. A, nu e, că aia n-are. Poate au venit valul și a căzut. Eu nu mai fi pesimist. Sunt realist, Bogdan. Nu mai fi nici realist. Dar trebuie să fiu. Hai să ținem și... Că eu țin cu dreptate, nu țin cu nimic altceva. Și poate în cazul ăsta să fie dreptate de partea clientului sau ceva? Dreptatea să fie de partea bielei, dacă mă înțelegeți ce zic? Exact. Ia uite-te cum stă apa în galerie acolo, în sub apă, uite ce frumos stă. Da? E apă acolo? Ai, din acolo. Nu? Se vede? Zic că are apă. Da, se vede. Iurica poți să iei lanseta, că Gata? e Da. cu băltoacă. A, de la vedem? de la pește. Trage la ceva sau? Eu pot să zic că are biela doită. Eu am zis de ieri, fără să văd asta. Păi nu mă, era cu pariu. Eu am zis de ieri, ai mers tare până apă, da. Am mers tare, mie mi-a zis că nu, că a trecut și s-a oprit motorul. Cuvântul ăsta e adevăr, să flămâna aia. Da. Deci a fost făcută o curățare de galerie? Da. Cu tot cu motor. Dacă a mers tare, nu mai gata, nici nu mai intră. Ia, dă-i bujiile Lasă, jos. lasă, lasă, lasă. Ar trebui date bujiile jos și vedem că... Dăm la automat, că nu mai contează după O aia. bujie nu se desface, că adică e bulită. Băi, și ce era tare să iasă un șalou de acolo. Hai
să-i scoatem. S-ar putea, Deci că nu țin cu să client. fie blocat. Da, chiar să nu se mai... Nu, avea sistem de la de ecluză. S-ar putea să fie blocat șalău. Exact, întotdeauna acolo. Să nu mai învârtă deloc. Eu zic să credem în miracole cu toți. Eu zic că punește și să învârte și pornește. Mă, îmi place de Iulică, dar de idee e o șansă. Niciodată n-ai de nu să Să știi. învârtă, dar nu motorul, altceva, să învârtă. Vezi plusul ăla, să stea aranjat. Bă, l-am dat după fir, ăsta e în regulă. Iulica, ce faci? Sunt deja în mașină. Sunt spip, ia un pic. Doamne ajută. Băi, uți Hai, vină în partea asta, imediat din lateral. Vină de unde e. Păi bă, eu nu ți-am zis să te sui mașini, ți-am zis să dai la automat. Așa să-ți ia Ion, să lași el o pauză, să te ia ca omul liniștit în mașină. Te-ai uitat? Ideea că are bielele foarte groase asta, dar nu știu dacă le are atât de mult încât să fie rezistat. Depinde ce, Față de în 2 litri, ăla de 2 litri le îndoaie ea. La Halos era în 2 sigur. depinde ce a făcut cu ea. Dacă a mers cu ea relanti și s-a oprit, S-a oprit, a avut e noroc. bine. Dar dacă a mers, a zis să-i dau un pic tare, să fac val în față, I-a făcut val în când biele. intri în apă, mergi un pic, pui frână, lași să ducă valul și mergi în spatele valului. Nu mergi cu valul în față așa. Oricum e riscant, asta e risc. Deci știu că a lăsat-o, că a dat... A scos el nu știu ce după cheie și a zis, uite, cheie. Păi și după aia ce-a făcut? Nu i-a dat. O cârpă, dăm cârpa aia. Noi ne pregăteam să vedem care e treaba, dacă pornește, dacă nu pornește bine. Șansele sunt infime. A uitat omul cheia în Bogdan m-a buzunar. întrebat cam cât durează să demontăm, să o pornim și zic Mai puțin decât ace. mai puțin decât aduce cheia clientul. Bine. Și de știe chestia. Bă, cu suc. Să vedem cât apă este din E interpolă. lumina? Unde e la tine? Nu e mai nevoie de lumină. E nevoie? Ați auzit de fântâna arteziană? Ia vină mă să vezi fântâna arteziană aici. Ați auzit de fântâna arteziană? Nu cred că a scăpat motorul. Ține un pic palma acolo, să facă presiune, să facă presiune. Dai drumul? Bine? Decât dacă a rezistat biela de 3000 și a fost dură, că atâta apă n-are cum să fie biele strâmbe. Drepte. Forjate de apă. Se numește corp hidraulic. Arată de barbă. Ori fi ruginit deja, mă? Nu, cred, dar a ruginit că s-a strâmbat. Mamă, uite ce... A făcut pe ea. Doamne, dacă Nu merită făcut dacă are biele strâmbe. dacă mașina asta pornește, Bine, cred că... merită pentru el. Eu zic că învârte și pornește. Un picuț mai târziu. Când îți zic eu dai la automat, da, părinte? M-ai auzit? Cu tine vorbesc. Când îți spun eu dai la automat. Și când îți zic stop, te oprești instant, nu stai încă o zi. Nu stați acolo în direcția aia. Da, dar nu era aici, să nu sară apa pe noi. E automată, nu? Dai la automat, hai. Dai la automată. Dacă se mai învârte motor. Dai? E ok, e bine. Dai, dai. Dă și mie niște mănuși, Alin. Ia mai dai la automat? Mănuși. Hai că-i fac eu semn dacă e. Te uiți la mine. Dai! Hai să punem o bujie. Eu am zis. Adu bujiile, vezi pe jos acolo. Așteptăm acum. Nu, jos, dă-ți pe jos. Ia mai dai o dată. Îi dai azi? Că răspund, trei.
scoate-le și frumos și dă-mi-le pe rând, te rog. Da. Parcă mergeam mai sus, nu era și într-o poziție mai sus. Scoate amortizoare. Dani, vezi pisica? Stai că fac Nu. Am vrut să pun 3.0 diesel, sincer. La Dani dacă strănuți pe motor. Stai că fac testul ăla. Da, nu vorbim. Nu vorbim. Test cu prăpastia? Nu vorbim. Nu cu prăpastia. O să vedeți. Are Dani un plan. Dacă știi, nu mă mai chineam eu, că aveam tot. Să ți-l fac să meargă. Din timpul meu de lucru, după aia de ce bocam. Păi nu, Vali, stai că o să vezi. E ceva deosebit. Mi-am spui, O să spune fie- că ți-o fac eu înainte să o mai faci tu. O să fie acidulat. Ți-o fac eu, ți-o rezolv eu. Îți spun că îți fac o surpriză, pleci cu mașina de acasă și te trezești că... Și ce ar fi să vii până aici cu el și de aici să facă. Nu pun galeria, o pornim fără galerie. Păi scosese bujiile, mă. Nu pun galeria. N-avem treabă. Le pune înapoi ca să... Ca să... Ce crezi? Nu cred. Pornim Ar fi una. Ar fi una. Da, aia trebuie. Dar vreau să o pornesc. Da, nu cred. Deci cu atâta apă, dacă și pornește... Hai de învârtit, mai e cum mai e? Merge cu 530 sau cu H2O mașina asta. Cu H030. Revizie. Hai să vedem în primul rând ce ulei are motor. Ulei cu apă sau apă cu ulei sau... Ba da, cred că are apă nouă. Picuț acolo. Are pentru că jos, da? Partea de jos. Bine, Pe ăla nu cred că îmi dăm seama. Oricum, pentru câteva secunde, gen, nu cred că ar fi o problemă. Dacă ar apuca să pornească și să îl oprim imediat. să dau jos. Deci, asta nu avem treabă cu el. Acum împinge turbina partea de jos. Pe evacuare e posibil să dea ceva? Nu contează cine dă pe evacuare. Ideea e că senzorul de la rampă vreau să-l deconectez eu, că pot să opresc motorul mai repede. Dacă e scos 2 teoretic, ar trebui să pornească normal în 4 ore. Nu, e altceva scopul meu. E vorba de oprirea motorului. Un pic. Ia dă-i! Oprește-o! Nu. Pornește-o? Oprește-o? Pornește-o? Gata. Ce mers are. Merge bine. Bă, dar ce mers are, vrei să cred. Păi auzi, mă? Nu, ulei, filtru, chestii. Da, o revizie. Da, e vorba cu motorul. Pare că e ok. Nu pot să cred așa și Bă, doi cât am Păi, bă, Rareș. Dani, aveți învățat de la asta. Bine, a fost. Până la urmă, cum a fost mașina? La relantiu intrată în apă sau cu turație? Ma. Deci e clar că biela de 3000 e mai groasă. La biela de 2 litri n-avea cum să țină. Sigur n-avea cum. La motorul de 2 litri diesel. Nu, cred că era așa. Pare că e ok. Mai dai o dată, Cătăline, și gata. Trebuie să pun pornește pe aici.
Tirează-o puțin. Ușor, da? Bine să vezi. Gata, opreți. Gata. Pare că e în regulă. Deci, la prima vedere, se pare că a scăpat. Deci o mică revizie și... O revizie, o verificare, turbina, dacă ne-a nenorocit-o. Deci să spus peștele din ea. Am văzut care e treaba și dacă e, hai, a scăpat. Gata, hai la masă. N-ai cum. De la ce ieși din el? Cum dracu să te mai aștepți la ce ceva? Bă, sport extrem să ieși din mașina asta. Cu Chiucu ai ajuns mașina pe elevator a doua zi. Și continuăm treaba, ulei, suflat chestii pe acolo, făcute verificări. Vezi culoarea? Maro. Da? E ok, Varin? Maro ăsta sau e cu puțină apă? Nu, ai puțin apă, am și zis. Este, nu? Nu, nu ai. Interior, exterior și degresare, ce ești? Da, să fie. Gata, uite unde a intrat apă. Să vedem camera cu lumina așa, Bogdan? Eu zice că da. Acum ce o să iasă pe filmare nu pot să dau seama. dacă tu vezi bine. Eu văd bine aici. Deci culoarea uleiului este... Gri șobolan? E urât, e apă Da, neagră. nu e culoare de... E apă neagră. Am putea să zice că e un fel de... Nu. El este negru, dar nu e negru de diesel, e un negru spălat, combinat cu apă. E ulei combinat cu apă. Băi, era normal. Da, o să vadă și clientul, când sper să vadă pe cameră. Deci vedem, e ulei combinat cu apă aici. Tocmai am vorbit cu proprietarul și i-am recomandat la ce ați văzut acolo, la uleiul ăla nenorocit care era plin cu apă, să facem un flash. O să băgăm un ulei ca să se spele tot ce e în motor și să curgă cu tot cu apă și cu ce naiba mai e pe acolo. După care o să băgăm uleiul care o să rămână. Deci întâi o să facem flash-ul. Aiurea! Ia uite-te aici. Cred că e bine. Da? Apă în mașină, apă în pistoane, apă în baie, apă în turbină, apă în intercooler, apă în piloasă, apă, e apă, e cu apă. Bă, de cât sucuri e mai bună apa. Clar.
stea la treaba asta? Nu? Spun eu. Din păcate nu. Aha, recunoaște. Dar Astra H GTC 19220 de cai stop, Nu. dar de fapt cu soft. Nu, cu 4 pistoane nu rezistă. Situația asta. A, deci numărul e... Nu numărul, e vorba de unghiul de bielă, mai multe principii mecanice. Ei vorbim de mecanică pentru mecanici, nu pentru pasionați. Adică voi sunteți copii, acum nu aveți ce vorbi Nu aici. pentru pantaloni scurți. Nu. Să se înțeleagă, nu pentru pantaloni scurți. Da, ai fictir. Nu m-am filmat pantaloni Numai pe mine. Nu mă, dacă am pantaloni scurți. Băi, mai țineți minte din episodul trecut când am zis că e zburare și ai sectir? Gata, mi-a zis și mie acum. Deci nu știu unde să stau, aici? Ești nebun! Hai să vedem ce are. Băi, dar ne-a oprit mașina asta. Da? Cât are băiat mașina asta? Cât încape. Călpul curată să ștergem acolo. Belea! Uleiul cum arată. Filtrul s-a spălat acum cu uleiul. Vezi dacă e 5-30 și cu combinații cu apă, cu cafea, cu de-asta. Sus. Mai sus. Hop. Gata! Arată ulei negru. Cel puțin arată mult mai bine ca prima dată. Se vede negru, nu se mai vede spălăcit. Zidane, faci o băiță? Hai cu barca! Băi, alo, stai că eu sunt cu barca aici. Dați-o păzlele. Hai că nu e rău. Băi, eu mă duc să fac o baie. E aproape maxim. Da. E bine, Aline? Îi dăm o cheie și vedem după. Mai verificăm o dată. Da, e la minim. Deci, cred că mai intră o jumătate de litru lejer. Atunci, da. La minim, 250. așa mă gândesc și eu, 250. Nu băga jumate de bine. Și cred că putem să o lăsăm jos. Ca idee, după procedura asta de spălare, întâi să zicem, de flash cu primul ulei, după care cu uleiul final, nu pot să-i zic chiar final, ar fi bine după treaba asta să se mai schimbe un ulei undeva în 500 de kilometri. Pentru că ați văzut ce se întâmplă în continuare, deci trebuie neapărat să aibă grijă omul și să verifice. Și, na. Aia, Aline, tu cred că s-a încălzit, cred că e ok acum. Da. Dă-i un pic ăsta. Dă-i ușor ăsta, da? Dă-i mai tare un pic. Băi, băieți, am ajuns la sfârșitul programului. La capătul puterilor. Și nu știu câți dintre voi se așteptau la treaba asta, să supraviețuiască motorul ăsta, după așa ceva. Tu ce zici, Dan? Eu nu mă așteptam, sincer. În proporție de 70% am zis e pa motorul. Păi, sincer, eu cred că în proporție de
100% aproape. Singurul care a crezut e Iulică, nu știu de unde până unde. Habar n-am, sunt gândite într-un anumit fel motoarele astea, se pare. Și sunt tancuri. Deci, dacă vrei să-ți iei vapori, îți iei un E38 cu 3000 diesel și s-ar putea să supraviețuiască. Și habar n-am. Dacă nu ai dat like la clipul ăsta, s-ar putea să-ți crească delfini în motor și în turbină. Și nu uitați să dați un subscribe chiar acum și apasă și pe clopoțelul. Așa, și în partea asta mai sunt niște clipuri undeva în zona asta cu BMW-uri. Nu știu dacă la fel de țapene, dar asta e. Vom trăi și vom vedea. Și ne vedem data viitoare.